Sperăm să fie unul mult mai dinamic, cu cât mai puține bariere administrative. Eu sper foarte mult că acest comerț va dinamiza. Apropo, astăzi nu s-a spus, dar ceea ce ne-a comunicat oficial domnul Fursin, cu ceea ce noi știam parțial și din presa rusă, Republica Moldova a redevenit a treilea livrator în topul celor mai mari livratori de producție vinicolă pe piața Federației Rusă. Sigur că ne-am dorit foarte mult că deja în anul ăsta, în acest top, să ne mișcăm mai sus. Există toate premisele pentru asta. Și inclusiv să nu uităm, noi uităm de un lucru foarte important, reducerea volumului de livrări a producției vinicole pe piața Federației Rusă nu s-a datorat doar barierelor impuse de Federația Rusă. Să nu uităm că și în Republica Moldova a existat bariere până nu de mult, cel puțin până luna octombrie 2009. Și eu cred că o dinamizare destul de sensibilă a livrărilor de producție vinicolă în luna noiembrie și decembrie se datorează inclusiv sau în primul rând excluderii barierelor din partea Republicii Moldova la exportul acestor produsuri vinicole. Lucrul ăsta tot trebuie să-l spunem. Păi să ne aducem aminte, era interzis exportul vinurilor în vrac. Să nu uităm că tradițional și Spania, și Franța, și Italia exportă vin în vrac atunci când au excedent de materie primă. Să nu uităm că foarte multe, tradițional încă din perioada sovietică, foarte multe fabrici de vinuri din Federația Rusă activau în baza materiei prime. Nu e o problemă, nu trebuie să ne facem probleme din asta. E un lucru absolut firesc. Și în situația în care era excedent de vinuri în stocurile întreprinderii republicii, chiar era, mă scuzați, o prostie să interzice acest export. Și dacă observați în luna noiembrie-decembrie, cum am scos aceste bariere, avem o îmbunătățire sensibile în genere la capitolul exportului din Republica Moldova. Lucrurile sunt, la capitolul ăsta sunt foarte direct proporționale, legătura este directă și niște decizii politice, administrative corecte, imediat dau și rezultat. Asta este.